Și la final, scurt moment publicitar, nu mulți știu asta, însă Brita e o companie cu o experiență de peste 60 de ani în filtrarea apei. La mijlocul secolului trecut, Heinz Hankamer a pus bazele companiei de azi ce poartă numele fiicei sale. Totul a pornit de la o idee, aceea de a optimiza apa de la robinet, care va deveni din ce în ce mai scumpă și trebuie să fim foarte recunoscători pentru ea. Dacă nu mă credeți, vă recomand cartea Sete de Scott Harrison. În plus, la finalul acestei săptămâni vom avea al doilea weekend de Black Friday pentru Kitchen Shop. Știți că urăsc treaba asta cu Black Friday, dar în această campanie vor intra toate produsele din portofoliul Kitchen Shop, inclusiv cele ale brandului Brita, unde vor fi discounturi între 10 și 50%. Campania e valabilă atât online cât și în magazinele fizice din țară.